Salutare gamer, eu sunt Dar din 2 Nebun Gamer și avem un nou membru. Zice ceva, Adrian. Salut. Numele lui Adrian SP99. Aveți canalul în descriere, dați un subscribe, un like la videoclipe. Are și el 39 de abonați, nu? Sau cât? 38. 38 de abonați și am vrut să vă prezint pe noul membru și poate mai băgăm unul. Avem deja unul, am eu unul pe listă deja. Știi cine e Adri? Cine? Ia ghici. Robert. Agvila Sniper și poate îl băgăm, nu se știe. Da, Adrian e oficial în 2 Nebun Gamer și el o să posteze cu diferite jocuri, Just Cause. Poate, Adri, faci astăzi un videoclip cu Just Cause. Eu fac. Ok. Fac un video prima de Just Cause. Până o să faci un videoclip sau ai deja și îl pui la render. No, Filmat nu mai am. Filmat nu mai am. Până atunci, care le-ai deja? Și cred că cam atât a fost Nu fac ceva, fac și eu ceva gen așa cu astea fan. Ok. E cu Robert, e fan. Eu joc Just Cause. Ah, ok. Fă și el o să facă și cu World of Tanks, cu Euro Truck, ce jocuri mai Minecraft. Dacă vrea să începe o serie nouă de Minecraft aici pe canalul nostru. Nu? Ce super de vrei. Și cam asta a fost video. Ne vedem în Dar următorul trebuie să video. schimbi, trebuie să schimbi și tu 3 nebuni gameri. Nu, că nu sunt sigur dacă chiar îl băgăm, că schimb dacă îl băgăm, dar nu sunt sigur. No, pai, pai, zăpa. Salut.